Bună ziua, adică bună seara, încă un episod în aceeași zi cu Minigame 1 cu GTA Ultimate Vice City. Cum mi se zice, o să fac, dar nu astăzi, acum chiar nu astăzi, numai dacă mai vine cheful. Bine, nu mai joc un pic, da? Cum mi se zice, Metin 2, muzeu. Dacă mai amintesc contul, că dacă nu, asta îmi pare rău. Nu. BRB până când se încarcă. Îmi pare rău, nu mai fac nimica. Dar asta este. V-am făcut 6 sau 5 videoclipuri. Vă ajunge pentru azi. Mai ales că am început la o oră prea târzie. O să mai fac și mâine 4-3. În prima zi am făcut mai mult. Că mi-am făcut introducerea. Și am avut mai multe idei. Nu. Bună seara, Bălan. Bună seara, România. Pe data viitoare.